Vă salut, oameni buni, și bun găsit la un nou clip. Numele meu este Daniel și în acest clip o să-ți prezint 5 afaceri pe care nu ar trebui să le încerci dacă locuiești la țară, dacă te muți la țară sau, eu știu, ai niște bani și vrei să faci ceva, o afacere la țară. Sunt afaceri pe care le-am încercat. Sunt afaceri pe care anumiți prieteni le-au încercat și, credeți-mă, undeva la 10% dintre persoanele care încearcă aceste afaceri să le deschidă undeva la mediul rural au de câștigat. Nu intru în detalii și nu vreau să vă îndrum spre anumite afaceri pe care eu le-aș face. Undeva, într-un clip, am explicat top 10 afaceri pe care garantez o parte dintre ele sunt profitabile. Oameni buni, dacă aveți niște bani, eu știu, din anumite locuri, nu este treaba mea de unde aveți bani, și vreți să investiți, gândiți-vă că acei bani nu-i mai aveți. Această mentalitate trebuie să o aveți. Pentru că în momentul în care vei gândi că în secunda 2 faci o afacere și o să ajungi, eu știu, proprietar de iaht sau o mașină neagră de o anumită firmă, nu este o gândire bună. Mai ales că banii pe care vrei să-i investești, din prima secundă nu-i împrumuta. Ia în calcul că banii aceia trebuie să-i dai înapoi și cu o anumită dobândă. Deci, ai bănuții și vrei să faci o afacere. Ce afacere trebuie să ocolești? Dacă locuiți la țară sau, eu știu, v-ați mutat la țară sau vreți să vă mutați să deschideți o afacere, în primul rând, nu gândiți să vă deschideți un magazin, un butic. Aceste buticuri, aceste magazine mergeau acum niște ani. Pentru că omul de la țară, într-adevăr, era interesat să vină să ia de la magazinul dumneavoastră, pentru că nu mai se ducea la X sau la Y sau se deplasa, eu știu, mai departe. Acum o perioadă de timp nu erau atât de aprovizionate magazinele cu tot felul de bunătățuri și, în ultimul rând, acum ceva timp, banii erau cum erau, aveau valoare, pot spune. În ziua de astăzi, dacă vrei să deschizi un magazin la țară, pot spune că este o greșeală nu mare. O greșeală destul de mare, să spunem așa. Pentru că acel butic trebuie să-l transformați într-un market. Omul s-a învățat să-și ia singur produsul și să-și îl pună în coșuleț, să meargă acasă și să plătească. Și cred că este un lucru extraordinar de bun. Și destul de ok din punctul meu de vedere și o spun sincer. În al doilea rând, omul de la țară, gândiți-vă că nu o să vină la dumneavoastră tot timpul. O să vină numai când o să aibă nevoie de anumite mici produse pe care le-a uitat să le ia de la market. Sau o să vină la dumneavoastră în momentul când are o problemă. Mai multe nu pot să spun. Când nu mai are probleme, nu o să vină, o să meargă la market. Și este realitatea pură. La țară, un produs pe care tu nu l-ai vândut este un produs pierdut. Sunt anumite produse perisabile care se pierd. Sunt anumite produse care nevândute expiră. Și sunt anumite produse care se învechesc. Așa că luați în calcul aceste mici idei. Și credeți-mă că dacă le puneți toate unul sub celălalt, cred că o să vă răzgândiți cumva. Cea de-a doua afacere pe care nu o recomand la țară este creșterea anumitor animale și anumitor păsări. Aici trebuia să vă vorbească un fermier din propria lui experiență. Dar eu vă vorbesc și eu pentru că asta este, am încercat și pot spune că am pierdut. M-am gândit să-mi fac o mică hală cu găini ouătoare. Am cumpărat, nu știu, acolo câteva sute de găini. Cei care mă cunosc știu despre ce este vorba. Și am zis, domnule, acum dau lovitura. Este cea mai proastă investiție să crești găini, să crești prepelițe sau, eu știu, alte animale care trebuie să le acorzi timp, spațiu și să știi cu ce să mănâncă acest lucru. Nu vă gândiți că dacă mâine vă luați, să zicem așa, 5 vaci sau, eu știu, 30 de oi, poi mâine o să deveniți mari patroni, mari fermieri, într-un jeep, nu știu de care, de nu știu câți bani, și 10 angajați care o să vă muncească pământurile și o să vă îngrijească animalele. Pentru că oamenii și mâna de lucru se găsește foarte greu la țară. Oamenii nu mai sunt aceia pe care îi știți, oamenii acum au alte preocupări. Și omul acela pe care îl credeți că îi dați o sumă mică de bani și vă muncește toată luna și, eu știu, vă îmbogățiți pe spatele lui, nu-l mai găsiți. Nu-l mai găsiți. Mâna de lucru la țară este pe cale de dispariție. Și nu că n-ar fi oameni.
Oameni sunt, mână de lucru există. Omul s-a învățat puturos și anumite structuri de stat încurajează acest lucru prin diferite mici ajutoare care li se oferă. Credeți-mă, oamenii care vor să muncească își găsesc de muncă și muncesc. Și pentru ei, chiar și pentru dumneavoastră. Așa că dacă vreți să deveniți fermier și să creșteți anumite animale sau păsări, gândiți-vă de 2 ori și luați în calcul ceea ce v-am spus eu și ceea ce o să vă spună și alte persoane care sunt pățite, care au încercat și au dat greș. A treia afacere pe care să nu începi și să nu încerci să o faci, dar, ca într-o paranteză, aceste sfaturi nu le luați de bune. Gata, nu mai face, a zis ăsta că nu-s bune afaceri, Nu, aveți un vis, urmați-l. Dar nici mie acum niște ani, cineva nu mi-a spus acest lucru. Bă, dar de ce nu te gândești de 2 ori? Bă, nu te asocia cu ăla, că ăla te folosește și în momentul în care nu mai are nevoie de tine, îți dă cu ușutul într-un loc. Sau vezi că ăla e cu gura și tu ești cu banul și o să pierzi. Și vedeți că și după 15 ani, acum câțiva ani, am plătit ultimele mici restanțe care mi-au rămas în urma unor afaceri proaste, începute prost, gândite prost și gestionate prost. Deci, a treia afacere pe care dumneavoastră încercați să o ocoliți dacă vreți să începeți un business la țară, nu încercați să vă faceți o vulcanizare sau, un magazin de piese auto. Nu o să vă meargă niciodată. Pentru că știți prea bine, căruțele sunt pe cale de dispariție. Când vedem un cal cu o căruță pe stradă, deja la țară vorbim. Bicicletele sunt ca bicicletele. Mașinile, știți bine că poate mulți dintre dumneavoastră aveți mașini și nu știu câte pene faceți într-o lună. Dacă vă trebuie o piesă la o mașină, anumite serviciuri care sunt acum deschise sau magazine de piese auto, sunt magazine recomandate de alții și dacă dumneavoastră ați fost mulțumit de serviciul prestat într-un anumit loc, vă asigur treaba aceasta, ca și la frizerie și ca, la stomatologie și în alte locuri, tot acolo o să vă duceți. Așa dacă vin eu și am deschis o vulcanizare și un magazin de piese auto, în primul rând, ori sunt eu prea bun pe meserie și o să-mi fac clienții, într-un anumit timp, ori dacă nu știu, sunt eu foarte norocos și v-am născut aici, cu mir în frunte, cum spunea un mare lăutar. Deci, încercați să ocoliți aceste afaceri pentru că vă asigur că nu o să vă meargă. În urmă cu ceva timp, eu și exemplific, ca să nu zică lumea că vorbesc ca Iurea Târg. În urmă cu ceva timp, cineva din zonă a deschis o vulcanizare. Doamne, erau niște băieți extraordinari care lucrau acolo. Să mai pricepeau și un pic de mecanică, dar chiria foarte mare, lipsa clienților și lipsa banilor efectiv, business-ul s-a închis. Și omul a rămas, pentru că ulterior le-a pus pe internet să le vândă. Cu tot ce înseamnă utilaje de vulcanizare, cu un elevator și cu toate piesele. Nu o să-ți mai iei niciodată banii înapoi dacă tu ai investit 5 lei. Nu o să mai iei 5 lei, o să-ți iei 2 lei. Plus că dacă le-ai luat într-un rate sau o să plătești mult timp și o să pierzi. A patra afacere pe care ar trebui să o ocolești în cazul în care vrei să o deschizi la țară, nu încerca, sau mai bine spus, nu te apuca să investești banii într-o ciupercărie. Ați văzut pe internet tot felul de... Dom'le, oferim miceli, oferim spații, oferim anumite utilaje și NN oferte pentru ciupercării. Sunt foarte puține afacerile care sunt profitabile la ora actuală, fie la țară, fie undeva aproape de oraș. Deci ciupercăriile nu merg. Florăriile la țară nu merg. Dar aici este o mică paranteză. Când mă refer la florării, mă refer la omul care vinde flori la buchet. Nu mă refer la oamenii care vând ghivece de flori. Pentru că acea afacere a recomandat-o în clipul pe care vi l-am recomandat. Top 10 afaceri care merg la țară. Deci, dacă ai deschis o ciupercărie, o florărie, aceste două mici afaceri, sigur 100% nu merg. Cea de-a 5-a afacere pe care eu nu o recomand, am pe cineva, rudă apropiate care o are și credeți-mă, scârție în toate încheieturile, nu știu. Acum ceva timp, majoritatea gândeau că aceste mici magazine de articole funerare este cel mai profitabil lucru pe care îl poți face tu la țară dacă deschizi o afacere.
Aici mă refer la articole funerare. Spun mai rar ca omul să înțeleagă și să nu mă condamne. Nu vorbim de o mică afacere prin care tu faci articole funerare. Adică mă gândesc la cruci, la borduri, la cavouri și la tot ce mai e legat de aceste probleme. Deci, articole funerare, mă refer strict la magazinul pe care îl vedeți dumneavoastră pe acolo și de multe ori nu întoarceți capul să vă uitați la el. Vă faceți 5 cruci și mergeți mai departe. Stați liniștiți că toți ajungem pe acolo. Și o să avem nevoie la un moment dat de acele articole. În momentul în care deschizi acest magazin, să știți că acel magazin va merge doar în momentul în care, și aici nu trebuie să vă spun că dumneavoastră știți, sunteți recomandat de cineva. Aceste magazine, într-adevăr, la oraș, sigur, 100% merg. Dar, dacă le vei deschide la țară, poți să-ți cumperi tu mașina funerară de top. Poți să ai magazinul cu cele mai bune prețuri. Poți să ai produsele și de calitate și de mai mică calitate la un preț redus. Nu-ți va merge. Am avut în zonă vreo 2-3 magazine, s-au închis toate. Bani pierduți, reprofilare. Așa gândesc. Deci, oameni buni, am încercat să nu intru foarte mult de detalii pentru ca să nu țină clipul foarte mult. Dar, persoanelor care vor să-și facă o afacere la țară, cred că le-am venit cu anumite sugestii, anumite idei și anumite sfaturi, chiar dacă nu sunt îndreptățit să dau anumite sfaturi, prin care se vor gândi de 2 ori dacă vor să facă afacerea sau nu o să o facă. Aveți grijă de banii dumneavoastră. Investiți cu cap și în ce trebuie. Și dacă veți avea profit, nu faceți cum fac oamenii de la țară în general și nu numai, să investiți în lucruri care sunt inutile și care nu vă trebuie. Investiți banii în ceea ce vă trebuie, renunțați la lucrurile care nu vă trebuie și care vă toacă din bani și credeți-mă, un ban investit este un ban la care tu, persoana care vrei să o investești, te gândești că nu-l mai ai. Pentru că banii vin și se duc. Dar oamenii ar trebui să fie oameni și să nu pună atâta preț doar pe bani și toate lucrurile să gândească că se rezumă doar la bani. Vă urez succes în afaceri și aveți grijă de banii dumneavoastră. Banii vin greu, dar se duc foarte repede.